Bună dimineața, dragi abonați, și bine v-am regăsit la un nou clip cu ATV-ul. E o zi superbă, așa că am hotărât să mergem puțin cu ATV-urile, să întâlnim câțiva prieteni, facem o scurtă oprire ca să alimentăm la petrolul de aici și după aceea ne vedem mai departe de drum. Deci, tocmai am făcut plinul cu cantitatea incredibilă de 4,01 litri. Uite că am ajuns și pe deal. Acolo sus o să avem locul de întâlnire cu încă niște prieteni. Ciao, ciao! Mamă, deci fii atent, am rămas uimit. Cum de să vii cu scooterul în pădure? Dar, bă, din moment ce funcționează, ce merge, probabil oamenii merg la ciuperci. Și uite că în sfârșit au ajuns și restul grupului. Încă 4 ATV-uri. Super! Avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ATV-uri. Și 2 scutere. Mamă, deci e plin de noroi și traseul e așa de alunecos de nu-ți vine să crezi. Pe alocuri zici că am fi pe zăpadă, așa de tare alunecă roțile. Ce fain e pe aici. În stânga noastră e tunelul de la Mocăniță, iar noi vom merge pe deasupra tunelului de data aceasta. Mamă, deci ce noroi e, cum am spus, e foarte, foarte alunecos, ca pe zăpadă. Incredibil. Hai să trec eu în 4x4, că văd că doar cu tracțiune în spate nu reușesc să urc. Da, gata. Diferența enormă. No, și la urcarea asta îl cam lăsăm pe 4x4 pentru că n-am chef să o iau la vale pe panta asta. Hai, firar să fie, iar am rămas ultimul și iară s-au depărtat de mine. Mamă, ce fain îi. Și asta e o zonă un pic mai nouă și pentru mine. Pe partea asta nu știu că am fost până acum. Ce fain e aici în pădure. Culori de toamnă. Hop, grijă la bolovanul ăla. Hai să vă spun acum și despre un subiect interesant. Ce ATV aș recomanda unei persoane începătoare? Un ATV de 500 de centimetri cubi. 500 de centimetri cubi e o capacitate suficientă pentru persoana care este la începutul acestui sport, pentru că nu ai o putere extraordinar de mare încât să fie un lucru foarte dificil de controlat și ai totuși o putere suficient de bună încât să te simți bine pe ATV. Suficient de bună încât să îți permite să menții pe termen lung. Bineînțeles, dacă devii un pasionat și mai mare al acestui sport și vrei să păstrezi ATV-ul o perioadă mare de timp, 500 s-ar putea să fie o capacitate care să te restrângă puțin și să-ți ofere senzația că ai nevoie de o putere ceva mai mare. Lucrurile acestea sunt mai mult din perspectiva siguranței. Pentru că ești începător, nu știi foarte bine cum să stăpânești ATV-ul, presupun lucrul acesta și până te înveți care este modalitatea în care trebuie să abordezi anumite situații pe teren. Dacă ai posibilitatea, alege un ATV cu servodirecție. Va face o diferență incredibil de mare când vine vorba de confort. Hai să merg un pic mai tare, să-i ajung și eu pe băieți, că iar rămân în urmă. Ok, acum ce ATV-uri recomand care să aibă capacitatea aceasta? Păi, sincer, cam toate ATV-urile. Cu părere de rău, dar nu prea pot să recomand Linhai din moment ce există alternative mult mai bune. CF Moto, tot făcut în China ca și Linhai, dar este o calitate mult mai bună. Așa că decât Linhai, mai bine CF Moto. Am avut multe persoane care au CF Moto în grupul nostru care ieșim. Drept este că se întâmplă să se mai strice câte una altă la ele, dar sunt mai accesibile la reparat. Și
și sunt relativ simplu de reparat. Nu este ceva atât de complicat să repari cu CV Moto. Ce alte ATV-uri mai recomand? Yamaha, Honda. Deși sunt cam rare la noi în țară, nu multă lume are o Honda, sau nu, nici pe OLX nu prea găsești Honda de cumpărat. Niște ATV-uri incredibil de fiabile. Bombardier, recomand Can-Am-ul, recomand Bombardierul. Sunt cam scumpe la întreținere, drept e, dar ai niște avantaje destul de bune la ele. Ai putere mare, dintr-un motor de 500, ai confort bun și ai niște specificații destul de bune pentru ceea ce îți oferă. Dezavantajul și singurul mare dezavantaj la ele că sunt mai scumpe de întreținut. Articheturile, să nu uiți de bătrânul artichet. Le recomand, sunt construite solid. Au și ele hibele lor, ca toate ATV-urile, dar pot să le recomand și astea. Din nou, repet, aici mă refer la categoria de 500 de cm3. La toate ATV-urile care le-am spus mai înainte, mă refer la cele de 500. Dacă tot îți iei un ATV, nu ți-ar strica să iei versiunea lungă de ATV, versiunea lungă cu șaua mai mare, în cazul în care vrei să mergi des cu pasager. Ai un confort mai bun, stați mai comod, stați mult mai comod de fapt, ambele persoane pe el. Se pare că ne-am oprit puțin să vedem care e scopul aici. Probabil doar pentru o fotografie. Hai că nu pot să stau toată ziua cu mâinile așa. Perfect. Așa, să revenim. Ce dotări recomand pe un ATV? Dacă tot îți iei un ATV, sincer, nu ți-ar strica să ai o bară de LED-uri în cazul în care te prinde noaptea pe traseu. Crede-mă, farurile cam tuturor ATV-urilor, dacă mergi pe beznă, pe pădure, sunt destul de slabe. O bară de LED-uri o să facă o diferență enormă la capitolul acesta. Dacă te știi că vei merge pe traseu noroios, blăștinos, pe zăpadă foarte mare, recomand să-ți cumperi un troliu ca să ieși din toate situațiile lipicioase, ca să zic așa. Dacă mergi pe traseu mai stâncos, cu mulți bolovani, multe pietre, stânci, crengi de copaci, trunchiuri de copaci, cioturi și așa mai departe, nu ți-ar strica să ai scut sub ATV. Dacă ai scut, crede-mă, te va scoate din situații costisitoare. Să lovești grupul ATV-ului sau baia de ulei, sau să strigi o piesă pe dedesubt, niciodată nu este o reparație ieftină. Așa că un scut ATV te-ar ajuta în privința aceasta destul de mult. Deși costul scutului câteodată ajunge la niște prețuri destul de mari. Prețuri destul de mari mă refer 1000, 1500, 2000 de lei. Poți să-ți și construiești un scut dacă te pricepi la lucrul acesta. Eu la acest ATV mi-am construit propriul scut. Și cam astea sunt dotările pe care le recomand. Pentru un început, pentru start și ca să poți să ai un ATV cât de cât echipat pentru trasee pe pădure, pe munte sau pe oriunde te-ai dori ca să mergi. Dacă mergi pe șosea, atunci toate lucrurile acestea nu-ți prea sunt de folos. N-ai nevoie de bară de LED-uri, n-ai nevoie de scut sub el, n-ai nevoie de troliu, că dacă mergi pe șosea, n-ai unde să te împoli, n-ai unde să rămâi împotmolit. Și în cazul în care mergi pe șosea, farurile ATV-ului, în cele mai multe situații, sunt suficiente ca și intensitate luminoasă. Acum, spune-mi în secțiunea de comentarii ce crezi că am omis. Este ceva ce mi-a scăpat ca să spun? Nu le știu pe toate, dar asta este părerea mea. Merg pe ATV din 2009, așa că am ceva experiență în domeniul acesta. Nu le cunosc pe toate, fac greșeli, așa că nu lua de bun tot ceea ce zic eu. Toate sfaturile mele nu ți se potrivesc ție sau situații tare particulare. Dar în cazul în care ți-a plăcut lucrul acesta și te-a ajutat aceste informații, nu ar strica dacă ai putea să-mi arăți aprecierea prin a apăsa butonul de like la acest clip. Sau îl distribui și altora care poate au nevoie de aceste informații. Hai să vedem mai departe ce traseu mai avem, pe unde mai ajungem. Deocamdată situația e destul de mlăștinoasă. Ok, nu mlăștinoasă. Să nu săriți în cap că folosesc termenul acesta. Dar e un pic așa noroioasă, să zic. Ieri a plouat destul de mult, deci astăzi ne așteptam cu toții să fie terenul mai alunecos. Deci asta consider că a fi un traseu pentru o persoană începătoare. Ai și mici porțiuni de noroi, ai un traseu lejer, nu cu urcări abrupte, nu cu coborâri prea periculoase. E un traseu frumos pentru o plimbare de duminică.
Mamă, ce mlaștină aici. No, eu în aia nu mă bag, pentru că n-am chef să rămân potmolit. No, pe acolo să trecem. Asta e. Hai să vedem. Alunec în lateral sau nu alunec în lateral? Uite că n-am pe alunecat. Asta îmi place la învelopele pe care le-am eu acum. Controlul lateral este mult mai bun față de Bighorn. Apropo, învelopele pe care le-am eu sunt ITP Terracross pe 25. Un pic de noroială. C-Force 850XC. Nu-i rău, nu-i rău deloc. C-Force 520L. Foarte frumos. Și Kawasaki Brute Force. Din nou, mai mult așa de distracție, pentru că asta nu este un obstacol foarte mare pentru niște ATV-uri. Din când în când mai facem mici opriri ca să ne asigurăm că suntem cu toții în același grup și că nu s-a pierdut nimeni. Fiecare dintre noi ar trebui să se uite în spatele său, să ne asigurăm că ultimul ATV este în spatele nostru. Astfel evităm să ne pierdem unii de ceilalți. Am mai spus și în alte clipuri și o să o repet de câte ori am ocazia. Frâna de motor la acest ATV e incredibil de eficientă. Uite, frână de motor, eu ca să cobor, efectiv trebuie să accelerez. Drept este că nici panta asta nu e foarte mare, așa e. Dar, totuși, n-am nevoie să apăs sau să trag maneta de frână sau să apăs pedala de frână. Cobor, încet, accelerez puțin, lasă frână de motor, accelerez un pic, lasă frână de motor și tot așa. Chiar n-am nevoie de mai mult. Mamă, ce fain traseul aici. No, aici e un pic mai dificil de urcat, pentru că sunt bolovanii aceștia și, sincer, roata udă nu se prea împacă cu ei. Am trecut pe 4x4 până la urmă. Deci aici doar cu tracțiunea în spate nu e ok. Încă un lucru important. Poate chiar cel mai important pe care am uitat să-l menționez. Cei care sunteți începători și vă cumpărați primul vostru ATV, fie că e nou, fie că e second, e o importanță foarte mare să ai tracțiune integrală. Dacă ai doar tracțiune spate, o să urci pe aici, dar cu greu. Dacă mai e și zăpadă la traseul acesta, doar cu tracțiune spate, nu urci. Deci nu o să-l urci dacă e zăpadă mare. Poate dacă îți pui anvelope cu profil foarte agresiv, ca să prinzi ceva aderență și să reușești să-l urci. Ia bagă și ducea frumos așa în linie. Partea cea mai importantă e, uite aici, meniul aici pentru cei puternici. Ce să faci, că pune aici, asta e liniștită. Unii mai norocoși au ieșit, alții mai ghinioniști au prins băltaca cea mai nasoală. Da, noroc cu troliu.
Ăla-i. Porțiunea asta de drum, vara, în ziua cu cea mai mare secetă, tot există mlaștină aici. Asta e porțiunea cea mai nămoloasă din tot traseul de astăzi. Ia priviți mai la roțile de aici cum s-au încălțat. Eu nu mă bag pe acolo astăzi. N-am chef de tratament cu nămol. Dacă era vară, dacă era frumos afară, 20-25 de grade, era altceva. Dar așa, astăzi eu nu am chef, sincer, să mă murdăresc și să mă umplu de noroi. Așa că am ales varianta alternativă printre copaci ca să evit ceea ce se află acolo. Mă rog, evit cât de mult se poate, că n-am cum să evit complet tot. Hai, Sorin, haide! Mamă, ce aruncă în spate, deci n-aș vrea să fiu în spatele lui acum. Care m-am murdărit un pic. Nu, e numai tratament. Unde ai fost? La Techer, pe la Nămol. Techer, eu e copil mic pe lângă asta. Da, da, da. Hai să mergem mai departe. Și uite că a trecut și ziua aceasta, deja e apusul, ne întoarcem către casă, obosit, plin de noroi, dar cu un zâmbet foarte mare pe față. Sper că v-a plăcut ieșirea aceasta, nu uitați să vă abonați și ne vedem data viitoare.